Bine v-am găsit la primul videoclip de pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Maria și astăzi vă voi prezenta motivul pentru care m-am apucat eu de YouTube. Hai să începem. În trecut am mai avut un canal de YouTube împreună cu prietena mea, cea mai bună, Giulia, dacă te uiți. Și acel canal nu a fost foarte activ, eram prima oară pe YouTube, acum câțiva ani și lucrurile nu evoluaseră atât de mult cum este acum, când toată lumea face primul videoclip și postează pe YouTube. Așa că după primele 3 videoclipuri am decis să ne lăsăm, deoarece implica și foarte mult timp. La editare stăteam chiar 4-5 ore și nu pot să spun că era o activitate mulțumitoare, adică lucrurile începeau să se repete, rămâneam repede fără idei, nu știam ce să mai postăm, ce să mai filmăm. Era și o problemă în a ne întâlni, pentru că nu aveam cum. Așa că am decis ca fiecare să ia pe calea ei și uite că am ajuns astăzi în a porni primul meu videoclip pe propriul meu canal de YouTube. Sincer, ideea mi-a venit acum câteva zile, când am fost când am ieșit din perioada de izolare și am fost cu fratele meu să ducem așa la spălătorie și atunci în glumă eu i-am zis acum că am ieșit din izolare și bănuiesc că majoritatea o să posteze pe YouTube cum au trecut ei peste perioada de izolare și subiecte de genul. Mă gândeam cum ar fi să facem și noi un vlog, iar el prima oară a râs, dar după a avut încredere oarecum că eu vorbesc serios, pentru că îmi doresc de foarte mult timp acest lucru, să mă apuc de un canal de YouTube și uite-mă aici. Sincer, mi-a fost puțin teamă să filmez primul meu videoclip, deoarece credeam că nu voi ști ce să spun în fața camerei sau că mă voi bloca sau voi începe să spun tot felul de tâmpenii și că lumea va fi plictisită să mă asculte, dar mi-am dat seama că la început toată lumea este așa și în timp învățăm să ne controlăm emoțiile și să ne fie mai ușor să exprimăm ceea ce gândim, așa că m-am împăcat cu ideea că voi fi la început puțin începătoare, iar în a vorbi, în a mă exprima, dar apoi voi arăta exact așa cum sunt eu în viața reală și lumea va înțelege foarte bine emoțiile și ceea ce încerc să transmit. Cred că cel mai mult contează susținerea care vine din partea apropiaților, prietenilor, rudelor, care sunt acolo și îți spun că faci o treabă foarte bună, că vei reuși, te susțin și mai ales aici pe YouTube unde nimeni nu te cunoaște la început și până oamenii își vor da seama cine ești, nu îi vei avea decât pe ei și sincer eu pentru ei m-am apucat, pentru familie, pentru prieteni care m-au susținut și au spus că trebuie să cred în ceea ce îmi doresc și să fac ceva pentru ceea ce îmi doresc, practic, așa că așa am ajuns eu aici. Asta a fost și cu primul meu videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share pe Facebook și până data viitoare v-am pupat!